Da. Bun, o să dau citire ordinii de zi a ședinței extraordinare de îndată din 30 aprilie, în conformitate cu prevederea articolului 135 din OUG 57 privind codul administrativ. Și o să dau citire ordinii de zi cu următorul cuprins. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice a obiectivului de investiții. Demolare școală veche Dumbrava și construire corp nou de școală în satul Dumbrava, Comuna Ciurea, județul Iași, inclus la finanțare în Programul Național de Investiții, Școli Sigure și Sănătoase. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui acord de parteneriat între Comuna Ciurea și Asociația Fiii Satelor pentru organizarea Festivalului Internațional Poezia în Iași, ediția 11, ce se desfășoară în perioada 11-19 mai 2025, iar în Comuna Ciurea în ziua de 17 mai, eveniment inițiat de Muzeul Literaturii Române și organizat de Casa de Cultură Mihai Ostache a municipiului Iași. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui acord de parteneriat între Comuna Ciurea și Asociația Culturală Umanitară Fiii Satelor pentru organizarea manifestărilor culturale denumite generic Zilele Revistei Convorbiri Literare, ediția 29, ce se desfășoară în perioada 8-10 mai 2025, care în Comuna Ciurea în ziua de 9 mai 2025, la Centrul Cultural Ceraneamț. 4. Proiect de hotărâre privind constatarea încetării mandatului de consilier local al domnului Pricop Claudiu Neculai și vacantarea postului de consilier local deținut de candidații PNL la alegerile locale din 9 iunie 2024. Și o suplimentare. Proiect de hotărâre a determinării certificării administrate, mai avem și suplimentare, care a venit acum de dimineață, privind aprobarea notei de fundamentare în formă actualizată, întocmită pentru implementarea obiectivului de investiții, dezvoltarea infrastructurii TIC, prin montarea unui sistem de supraveghere video-stradală în Comuna Ciurea, județul Iași. Supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă, abține, mulțumim. Supunem la vot și suplimentarea. Cine este pentru? Împotrivă, abține, mulțumim. Domnule primar? Da, deci, așa cum v-am transmis de la ședința ordinară de joia trecută, urma și la ședința respectivă în care am adoptat un HCR modificat cu privire la întâlnirea în Programul Național de Școli Sigure. Avem astăzi un deviz general estimativ pentru lucrările pe care trebuie să le facem în cadrul acestei finanțări pe care o vom primi de la Ministerul Dezvoltării. Practic, avem astăzi și ăsta e proiectul de la mine. Avem indicatorii tehnico-economici. Avem o clădire de 103 metri pătrați acum în picioare, construită în anul 1940, conform inventarului domeniului public și a cărții funciare pe care o avem, cu fundații din piatră de șcheia și unită între bucăți, între blocuri de piatră, cu lut, cum se făcea la vremea respectivă. Din punct de vedere tehnic, școala nu este sigură și expertul care a realizat expertiza, inginer specialist Grigoraș Vlad, a concluzionat că clădirea nu poate asigura gradul de confort și siguranță necesar desfășurării orelor. Menționez că în acea sală, în acea formă de clădire, există practic o sală de educație fizică. Pe vremuri a fost un cămin cultural de Dumbrava, știu lucrul ăsta. Pe vremuri, când eram referent cultural, am folosit acel spațiu pentru organizarea unor evenimente, gen discotecă sau știu eu ce era. Erau două sobe, colțurile diferite, o sobă acolo, o sobă aici, care erau dărâmate la jumătate și deasupra era făcut pupitrul DJ-ului care stătea pe sobă și așa mai departe. Ulterior, în anul 2011, printr-o hotărâre de Consiliul Local, s-au alocat niște sume pentru reparația și punerea în siguranță a clădirii, cât am putut noi, fără să intervenim la fundații. Adică am refăcut acoperișul și am cămășuit pereții și am redat acea clădire care era în paragin și era pe, fără ocolișuri, era un WC public în ultima perioadă.
cei care veneau la dispensar sau la grădiniță, dacă aveau o urgență, foloseau acel spațiu și l-am predat școlii Lunca Cetățului, în subordinea care se află școala Dumbrava, pentru organizarea unei săli de educație fizică. Are 75 de metri pătrați actuala sală. Ceea ce propunem noi să realizăm în acel spațiu reprezintă o sală ca dispunere, o sală de educație fizică de 115 metri pătrați, o sală de clasă la parter, grupuri sanitare, persoane cu dizabilități și persoane normale, bărbați, femei, băieți, fete, în școală, iar la etaj încă 3 săli de clasă și o cancelarie la parter și un punct termic și la etaj încă 3 săli de clasă, toate în jurul la 49-50 de metri pătrați sala, cu hol de acces, cu grupuri sanitare mai multe ca la parter, pentru că acolo vor fi copii care vor învăța de clasă, pe o amprentă de 270 de metri pătrați, amprentă care e adunată la amprenta de la Centrul de Permanență și la amprenta creștii și grădiniței, totalizează 900 și 80-990 de metri pătrați, încadrându-ne în cotul pe care, în suprafața de teren de 3361 de metri pătrați, o are. Așa încât va fi o suprafață construită de 540 de metri pătrați pe plus 1. Sala de la parter de educație fizică va avea înălțimea de 4 metri pentru a se putea practica activități specifice orilor de educație fizică. Și avem o valoare pe care o primim de la Ministerul Dezvoltării de 2000 de euro pe metru pătrat pentru clădirea aflată în picioare. Deci 2000 de euro ori 103 metri pătrați este suma pe care o primim de la Minister, pentru că Ministerul în principiu spune dacă ai o școală și e nesigură, dărâm-o și fă una exact ca aceea, dar fă o sigură. Ori noi vrem mai mult decât să dărâmăm o clădire și să facem una tot de 103 metri pătrați. Vrem o sală de sport unde copiii să poată să-și facă ori de educație fizică și trebuie să fim anticipativi cu privire la dinamica populației școlare și în Dumbrava, pentru că Dumbrava este o localitate potențial de dezvoltare fantastic, 150 de parcele de teren la legea de căsătoriți, 46-48 de apartamente la locuințe sociale, plus ANL-urile pe care dorim să le construim acolo și nu doar acele 20 de apartamente de la ANL. De aceea ne-am gândit să fim, poate, nu neapărat cu un pas înainte, dar să fim anticipativi și să punem la dispoziția tinerilor din Dumbrava să nu mai plece pe motiv că nu au spații, că sunt prea mulți într-o sală de clasă, să le oferim copiilor, familiilor acolo din Dumbrava posibilitatea de a-și duce copiii la școală. De aceea, dar nu l-ați calculat. Ba da, el am trecut și am luat pe listă. Hristos a înviat de urmă. Nu l-ați calculat, nu e așa la... Domnul Achiri nu l-ați trecut. Domnul Achiri, da. Valoarea investiției fără marjă de buget, marja de buget însemnând capitolul 7 pe care Guvernul ne obligă să trecem în debitul general și care reprezintă diferența de prețuri la materiale care poate varia în sus, evident, pe toată perioada de execuție a proiectului. 1.088.026 euro. Valoarea pe care o primim de la bugetul Ministerului de Cultură este de 206... Următoarea pagină. 257.500 de euro. Diferența de până la 1.088.088 reprezintă contribuție din buget local. De altfel, noi știm că toate măsurile care vin prin fonduri europene, și vă dau un exemplu simplu, la Căminul Cultural, care acum se cheamă Centru Cultural, am avut o amprentă. După realizarea lucrărilor, am constatat că amprenta atât pe orizontală, cât și pe verticală ca spațiu a crescut. Tot ce a fost, am avut să spunem 400 de metri pătrați inițial. Acum, la final, avem 650 de metri pătrați. Diferența de 250 de metri pătrați, tot ce construiești în plus este din asumarea bugetului local prin ei. Domnul președinte, dacă sunt întrebări, ca să puteți să răspundem. Vă rog, întrebări, colegi?
Unde să obținem acești bani, 700 și ceva de mii de euro diferența? Unde să ia pe bugetul Buget local? local. Din credite, v-am spus că este o ordonanță de urgență care înlătură practic băncile din acest circuit, în sensul că te poți duce cu contracte semnate și partea de cofinanțare și să o asiguri de bugete împrumutate de sume la Ministerul de Finanțe, cum v-am spus, până dobânza de 1%, până în 5 ani 1,5% și peste 5 ani 2%. Vă rog, domnul Maia. Mai am o întrebare. Știu că și proiectul cu asfaltarea străzilor era tot din credite și aveam posibilitatea să împrumutăm până la 10 milioane. Acum, făcând un calcul simplu, îmi dau seama că nu o să putem să facem toate proiectele. O să le putem face, pentru că le vom eșalona astfel încât și cererile și facturile pe care le vom primi vor fi nu doar pe anul acesta, vor fi și pe anul viitor. Dar prioritar este școala sau asfaltările? Sunt linii diferite. Și ce? Sunt linii de finanțare diferite. Dacă, de exemplu, ar fi să vorbim de o prioritizare, putem vorbi de linia de finanțare prin Programul Regional Nord-Est, care deschide și oferă posibilitatea de a finanța până la 1.500.000 de euro un obiectiv. Noi mergem cu două obiective. Mergem cu școala Hrincea și l-aș întreba pe domnul director, colegul nostru de Consiliu, dacă este de acord să mergem, dar mergem și cu liceul teoretic Cătuneanu și dacă ar fi doamna director invitată la ședință, am întrebat Domnul președinte, și atunci? Cum ar fi? Știa acolo? Da, nu. Lăsați-l. Domnul președinte are un copil acolo. Eu vorbesc de șef de instituții care dau cu subsemnatul de ce nu primești copilul. Am domiciliu aici, sunt vecin, am înțeles toate condițiile. De ce nu primești copilul la școală, la creșă, la grădiniță și așa mai departe. Deci, liniile de finanțare sunt diferite. Dacă ar fi să discutăm așa, de ce să cofinanțăm și în alte domenii unde sunt linii de finanțare, Nu mă înțelegeți greșit. Nu mă înțelegeți greșit. Ambele investiții mi se par absolut necesare pentru comunitate. Întrebam doar care va fi prioritatea. Doamnă colegă, eu zic că ambele și toate proiectele care vin și au o sursă de finanțare și îți oferă și posibilitatea să prezinți un contract de finanțare, un contract de lucrări semnat cu Ministerul, sigur că trebuie luate în calcul. Apoi, timpii de reacție sunt cumva diferiți. Să așteptăm. De altfel, a fost și o foarte mare grabă. Noi am primit joi adresa de la Ministerul Dezvoltării în urma unui telefon pe care l-am dat. Și am aflat că miercuri noapte, sau joi noapte, nu mai știu exact. Miercuri noapte, s-a scris ordinul de ministru și ne-au trecut cu această investiție. Și ne-au cerut în 5 zile să transmitem documentele. Netransmițând înseamnă că nu te înscrii în acel program. Acum, sigur, nu avem încă săptămâna viitoare merg la PNRR pentru semnarea altor contracte. Dar nu în legătură cu acest contract. Deci, încă nu avem un contract semnat. Suntem pe o listă foarte scurtă. Ne-au cerut documente ca virgulă clarificări la cererea noastră de finanțare și sperăm să le și producem, să le trimitem astăzi. A trebuit chiar liceul teoretic să revină în Consiliul de Administrație cu o reformulare a hotărârii din CEA. De asemenea, colegul nostru care asigură relația cu instituțiile a venit acum o jumătate de oră și mi-a adus și hotărârea CEA de la Inspectoratul Școlar Județean și acel document a trebuit modificat și sperăm să ne cheme să semnăm acest contract de finanțare. Va urma o proiectare, va fi foarte simplu în sensul că nu mai facem în SF, că trimitem o notă conceptuală și o notă de fundamentare alături de un deviz estimativ, evident, și după aia vom scoate la licitații proiectare cu execuții, fără faza SF, DTAC, DTOE, PTH și toate celelalte. Mulțumim. Alte întrebări? Nu? Atunci avizul comisiei? Favorabil. Supunem la vot proiectul numărul 1 de pe ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere. Mulțumim. Proiectul numărul 2 de pe ordinea de zi. 1 și 2 și o să le votăm separat, așa că suntem parte... 2 și 3, scuzați. Suntem parte din multele activități culturale care se desfășoară în municipiul Iași și cu extensie în Comuna Ciurea. Așa cum am și citit în proiectul de hotărâre, avem
parteneriatul pe care îl dezvoltăm cu Muzeul Literaturii Române, în speță știm foarte bine că acest eveniment intitulat Festivalul Internațional de Poezie la Iași are un parcurs de vreo 6 zile de desfășurare. Sunt invitați scriitori. Și când spun scriitori, poeți, prozatori, nu știu, dramaturgi, eu știu ce mai este și drama e totul proză, nu? Astfel încât s-au întâlnit în edițiile anterioare participanți din China, din Turcia, din Egipt, din Spania, din Franța, din Anglia, cam în general 17, 18, 20 de scriitori care vin din alte țări. Și vrem să rămânem pe harta activităților culturale de la nivelul municipiului Iași, în mod special din zona metropolitană și, desigur, în zona metropolitană reprezentând și județul Iași, unde, de fapt, foarte multe activități nu se desfășoară poate cum ar trebui să se desfășoare. De aceea am rugat pe doamna secretar să vedem anul trecut cu ce sumă am bugetat aceste activități, cea cu poezia la Iași vorba de 7.000 de lei și cea cu revista Convorbiri Literare care este la 29-a ediție în parteneriat cu redacția Convorbiri Literare, cu poetul Casia Maria Spiridon, cu Marius Chelaru, un mare poet și un traducător contemporan, să finanțăm cu 5.000 de lei. Vor fi la ambele evenimente peste 50 de participanți. Va trebui să fim gazde bune, să pregătim și noi niște materiale de promovare a comunității locale și nu cred că sunt probleme în acest sens. Domnul președinte, dacă sunt discuții. Mulțumim, domnul primar. Întrebări? Nu? Atunci avizul Comisiei pentru proiectul numărul 2. Aviz favorabil. Vreau și eu să fac aici o precizare. La Cela Neamțu, Centrul Cultural, este o sală foarte renumită, chiar e vorba, Cela Neamț se cheamă sau cum. Pe Sicriciu Botar. Nu, ai de sus, Cela Neamț. Cela Neamț, da, exact Cela Neamț. Da, deja inspectoarea mea de istorie mi-a spus că lea să vină să țină o activitate. Adică, cumva, noi ne facem cunoscuți și prin aceste activități la nivelul județean. De altfel, aș face și o remarcă la întâlnirea cei de cu vizie electorală, dar pentru că toți suntem vrem oameni politici. Ne-am întâlnit cu toții PSD și PNL la acea instruire organizată de PNL Iași, domnul Constantin Șerban, care pe lângă faptul că e un fost profesor, e pensionar, e și un om de cultură, este un artist în felul domniei sale și care este mereu aproape de activități și dacă ne amintim într-o ședință anterioară, acum câțiva ani, s-a și oferit să ne susțină la Consiliul Județean Iași pentru alocarea unor sume din bugetul CSG pentru activitățile culturale de la Ciurea. Și ne-a și felicitat la finalul întâlnirii pentru tot ceea ce facem și că încercăm să nu doar să pui harta pe numele comunei pe hartă, ci să reușești să păstrezi și să menții efervescența activităților culturale. Bun. Revenim la proiectul numărul 2. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține. Mulțumim. Avizul Comisiei pentru proiectul numărul 3 de pe ordinea de zi. Favorabil. Mulțumim. Supunem la vot proiectul numărul 3 de pe ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri. Mulțumim. Trecem la proiectul numărul 4 de pe ordinea de zi. Privind constatarea încetării mandatului de consilier local al domnului Pricop Claudiu Nicolae și vacantarea postului de consilier local deținut de candidații PNL la alegerile locale din iunie 2024, vă rog pe doamna secretar să facă o scurtă prezentare. După ședința de săptămâna trecută de joi, a doua zi am primit o solicitare, să spunem, dar prin persoane interpuse,
de înregistrarea unei cereri de demisie din partea domnului consilier local Pricop Claudiu. Așa, pentru cel care a formulat cererea sau persoana care a depus cererea este un reprezentant al partidului. Am făcut răspuns, am înregistrat cererea de demisie, dar totodată am formulat și un răspuns ca urmare a solicitării și astăzi îl voi înmâna. Iar ulterior, luni, s-a prezentat domnul Pricop Claudiu și a depus în mod personal cerere prin care solicită să se ia act de voința de încetare a mandatului de consilier local, cerere care de această dată a fost adresată în mod corect Consiliului Local Ciurea, în atenția secretarului și depusă personal. Conform prevederilor din Codul Administrativ, și mă refer la articolul 204, aliniatul 2, litera A, mandatul de consilier local poate încheia înainte de termen, ca urmare a formulării cererii de demisie. În această situație, cererea se depune la secretarul OAT-ului, se înregistrează și obligatoriu este înscrisă în ordinea de zi, sau în cazul de față, în proiectul ordinii de zi, imediat următoarea ședință de Consiliu. Drept urmare, am procedat ad literam. S-a întocmit referatul secretarului și al primarului, prin care se constată că este necesar să se ia act de acest act unilateral de voință al domnului consilier local. Am întocmit proiectul de hotărâre, proiect care sună, se ia act de încetarea mandatului de consilier local al domnului Pricop Claudiu Daniel și se declară vacant postul de consilier local deținut de candidații PNL după alegerile locale din 9 iunie 2024. Aceasta este, mă repet, un act de voință unilateral. Dumneavoastră constatați intenția domnului Pricop, după care hotărârea, împreună cu o copie certificată pentru conformitate, o voi transmite la organizația județeană. Voi solicita să-mi confirme următoarea persoană de pe lista dumneavoastră de consilier, dacă mai are calitatea de consilier și dacă a formulat, dar nu a formulat declarații de renunțare sau în alte ipostaze. Astea sunt prevederile articolul 117 și 120 din Codul Administrativ. După care, în moment, formațiunea politică va trebui să-mi dea un răspuns și să comunice care este persoana care urmează a fi validată. Iar în momentul în care am acest răspuns în termen de 3 zile formulat de către organizația județeană, eu întocmesc documentație și transmit la judecătorie pentru validarea mandatului supleantului. De asta am rugăminte. Voi comunica hotărârea de Consiliu, solicitarea și copie certificată pentru conformitate după cerere la partid, dar poate nu ne întârziem prea mult că sunt termene foarte, foarte scurte. Deci, de la data încetării mandatului este un termen de 3 zile să-mi răspundă partidul, după care eu am un termen de 10 zile să înaintez documentele la instanță. Să spunem că partidul o să-mi trimită, dar o să am, încă o dată, rugămintea la dumneavoastră, să luați legătura cu persoana al cărui mandat urmează să fie validat, să-mi aducă cazier și o copie după buletin. Da? Da, o să discutăm puțin în interior, să vedem cine urmează pe listă și... Este problema dumneavoastră. Cine o să scrie partidul Gheorghe, Vasile sau Ion, dar să se regăsească în listă. Știu că domnul Pricop a fost votat de noi, de fapt, ca următorul președinte de ședință. El, prin demisie, nu o să mai fie. Nu o să mai fie. La ședința care o vom avea în luna mai, primul proiect de hotărâre pe ordinea de zi va fi desemnarea unui președinte de ședință pentru următoarele 2 luni. Nu putem propune acum, nu o să facem... Îmi trebuie proiect de hotărâre. Am înțeles. Okay. Nu. Și a doua chestiune... O să fie desemnarea la primul punct pe ordinea de zi pe 22 mai. Și atunci, imediat în plen, stabilit, dar oricum tot de la dumneavoastră. Dar tot a fost o propunere atunci. Da, pe de asta spuneam mai Dar nu e asta. Vă zic sigur, cred că nu o să fiu prezent pe data de 22, că am zis 22, 20, 21, 22. Am sincer că într-o mini-vacanță. Într-o mini-vacanță mică așa, de astăzi
poate nu știu colegii și astăzi Dar noi am vrut să-l felicităm la cununia civilă a copilului. Am plecat Doamne de acasă. ajută să ajungem sănătoși, o să participați online, desemnăm pe alții. Următorul scaun atunci, Da. domnule Reștecă. Noi vom fi, oricare dintre noi. Dar și Așa. ați spus că a dus cineva demisia lui, a vrut cineva să-și dea demisia în loc sau... Nu. Cererea au făcut-o Am vrut să- joi și joi am mânat-o nouă. Eu n-am putut să vin vineri, a venit colegul meu. Da, nu, a fost adusă de altcineva. Nu s-o știu procedurile exact cum a explicat și doamna Monica Da. acum. Am înțeles. Ok, deci au adus-o cineva din cadrul Din partidului. partea partidului. Da, eu am Să adus-o, dacă zic, vreți să din vă partea referiți, dar eu am adus-o în calitate de președinte a PNL-ului. Da, dar v-am Am formulat adus-o. un răspuns. V-am formulat un ok. răspuns și dacă doriți, vi-l citesc, dacă nu, trecem Da. mai departe. Este un act unilateral, colegul nostru și-a exprimat dorința de a renunța. Dacă asta se dorea, colegul nostru este Dacă- președinte da. la PNL și o facem public. Da. Și nu Dar uitați, Mariane e socru mare și o anunțat. Noi îl felicităm. Fiecare are un eveniment vorba aia. fericit. Da. Așa e Nu, frumos. le sunt chestii și anumite formalități care trebuie respectate. Nu sunt eu sau altcineva cu iul pe pelea. Dar Dar nu avem așa de ce, cum am nu avem de spus, ce să ne ascundem, la asta vreau să mă refer. așa cum am spus, toate documentele, pornind de la acea cerere, toate ajung partid și instanță. Vă Așa, vom transmite mai luați un departe. exemplar și pe unul scrieți am primit. Când Da? terminăm ședința, dar Asta acum că e din dată și... Am explicat că e un act unilateral de voință și nu poate fi depus decât de către consilier local. Dacă s-a venit sau s-a interpretat că a venit din partea partidului, era bine să fie însoțit de un document, o adresă de înaintare ceva de la partid. Așa, și că nu a fost corect formulată către primărie, ci către Consiliul Local, pentru că nu are calitatea de angajat. Iar domnul Nu în cauză sunt răutăți sau a venit altceva. și a semnat în fața domnului secretar și a în sfârșit. Da, a venit, a depus semnat-o, cererea, da. a semnat-o, am luat act, a urmat cursul firesc și nu e niciun mai. Dar pentru că am înregistrat-o, eu trebuia să răspund ca și Nu mai avem un corespondență. punct pe ordine de zi. Mulțumim. Da. Supuneți la vot? Supunem la vot proiectul Supuneți la numărul vot. 4 de pe ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abținem. Mulțumim. Trecem la suplimentare. O să rog doamna secretar să... Aveți aici. Jumătate de oră Avem, de ședință. avem în proiectul TIC, cel care este cu sistemul de supraveghere video la nivelul Comunei Ciurea, o solicitare de clarificare din partea finanțatorului și în această solicitare de clarificare noi trebuie să răspundem, stați un pic. Se supune spre aprobare nota de fundamentare a investiției în formă actualizată, pentru că au suferit niște modificări proiectul, în sensul că nu s-au suplimentat sume sau ceva, dar din suma respectivă au fost achiziționate și 2 drone pentru supraveghere la Poliția Locală și la pompieri. Și era o discuție pe această temă că inițial nu apăreau aceste drone. Că s-a aprobat implementarea proiectului ăsta TIC pe raza comunică, acele camere de supraveghere pe raza comunii Ciurea. Așa, odată cu aprobarea depunerii la finanțarea proiectului, aprobarea notei de fundamentare, a studiului de oportunitate, a necesității implementării unui astfel de proiect, așa, pentru supraveghere în comună, s-a depus odată cu proiectul și o notă de fundamentare în care se justifică că este necesară activitatea infracțională, multe chestii. Ei, în cadrul acestui proiect a fost și TIC-u a prevăzut și o listă cu dotări. Camere de supraveghere, că atâția stâlpi, atâtea camere de supraveghere, unde vor fi montate stațiile alea de supraveghere care are acces poliția să ia imagini, nu știu ce să facă. Ei, dar în acea documentație sau în lista de dotări, dacă îmi permiteți să spun așa, nu erau trecute dronele astea. Au fost bani, s-au achiziționat. Este de utilitate maximă la Poliția Locală, că supraveghează cu dronele, mai ales zona Zanea, unde se aprind focurile indienilor. Așa, dar în momentul în care s-a transmis documentație
la finanțator, au văzut că am achiziționat aceste două camere și ele, aceste două drone și ele nu erau prevăzute în lista inițială, în nota de fundamentare inițială. Prețul unei drone e undeva la 900. Și acum au transmis ieri după amiază, astăzi dimineața am văzut și noi, solicitare de clarificări să completăm nota de fundamentare, inclusiv cu astea două drone. Și cu termen de răspuns 3 zile. De asta, cu o oră înainte de ședință, am mai făcut un proiect. Înțeles că am trimis pe altcineva la doamna secretar să spune ce mai trebuie un proiect de hotărâre. Și doamna secretar pregătea materialele pentru secții de votare. Numai doamna secretar are alegeri. Da. Domnul Achilei? Nu este doamna Achilei. Deci putem rămâne la o ședință după ce se termină de campanie electorală comună, da? Putem să rămânem 3 minute după ce se termină ședința? Da, sigur. 3 minute, nu. Ce implicații. Și poate să rămână și domnul Crasi? Nu, îl iau la mine să semnez hotărârile de Consiliu. Colegi, aici vorbim doar de alianța PSL-PNL, nu vorbim de... Da, n-am fost atent la... Eu îl iau la mine în birou, dacă vreți așa. Eu o susțin pe tantele Nuța, e foarte dragă. Exact. Nu, a fost ca o glumă. Bun, supuneți la Pe vot, proiect. domnule președinte. Mai sunt alte întrebări pe proiectul de la suplimentare, vă rog. E vorba doar de completarea documentației. Și amândouă camere, scuze, de mențiune acum. Una la Poliția Locală și una la Pompieri. Bun, alte O să întrebări? o să ne vegheze casele mai bine, Mariane, și așa mi-a stat liniște. Alte Nu, o întrebări, să vă vede rog? mea că e un copaș mare. nu știu. Și casa e mică. Până la vot proiectul de suplimentare, cine este pentru? A lui e mai mare decât copaci. Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Declar ședința închisă și vă urez distracție PSD și PNL la pregătirea.